să-l am alături într-o discuție foarte prietenoasă pe doctorul Florin Răzărescu, fost director la Societatea de Stomatologie Estetică din România și actualmente, domnule doctor, președinte al Societății Europene de Cosmetică Dentală. Felicitări! Suntem la Absolute Aesthetics, București, un congres cu o magnitudine foarte interesantă pentru medicii din țară. Aș vrea să-mi spuneți, vă rog, cam care este numărul participanților din țară și care este numărul lectorilor, a speakerilor invitați la acest extraordinar congres? În cadrul congresului, a celei de-a 13-a ediție a Congresului Internațional de Estetică Dentară, avem un număr de peste 1000 de participanți. Sunt medici, marea majoritate români. Statistica arată că undeva între 30 și 40% sunt medici din București, iar în rest sunt medici din toată țara. Și e demn de precizat că aici au un mare rol și filialele noastre. Societatea de Stomatologie Estetică din România are 5 filiale la Brașov, Galați, Iași, Cluj și Timișoara, pe lângă sediul din București. Ei ne ajută și ne-au ajutat de-a lungul celor 13 ani de existență în promovarea ideilor SSR la nivelul întregii țări. După cum spuneam, pe lângă medicii români, avem și participanți internaționali, medici care au auzit de evenimentul nostru, pentru că de-a lungul anilor, evenimentul nostru a devenit unul foarte important pentru regiunea Europei Centrale și de Est. Și vin la lucrările noastre. De obicei, taxele de participare sunt mai mici decât în alte țări. Lectorii invitați sunt aceiași, practic, la nivel internațional și atunci Bucureștiul poate să reprezinte o destinație și de weekend și asociază deplasarea la București și cu o vizită la congresul nostru. Okay. Care este numărul total al lectorilor invitați pentru acest congres? Am văzut că există foarte multe workshop-uri și unele chiar gratuite, ceea ce cred că a creat o mare deschidere pentru medicii din țară. Avem un număr de aproximativ 40 de lectori invitați pe 5 sau 6 sesiuni în paralel. Avem 2 sesiuni de main podium și în rest sunt lucrări practice. Practic, în totalitate, lucrările practice sunt gratuite, doar cu excepția a 2 lucrări, a profesorului Steigman și a profesorului Sculean, care au fost cu taxă. În rest, celelalte lucrări practice au fost gratuite. Când am spus numărul de 40 de lectori invitați, mă refer la atât la lectorii de pe main podium, cât și la cei care susțin lucrările practice. Trebuie să mai luăm în considerare că avem și o sesiune pe parcursul a 2 zile de comunicări orale, unde la fel este un număr important de lectori prezenți și la acele comunicări orale, care practic ar duce numărul undeva către 60 sau 70 de speakeri. Deci depinde, acum combinăm lectori români, lectori străini, lectori de lucrări practice, lectori de lucrări teoretice, dar numărul e impresionant. Așa este și aceasta reflectă de fapt magnitudinea și calitatea speakerilor invitați. Aș vrea totuși să vă întreb care este avantajul de a fi membru SSR și cum poate un medic să acceseze această calitate, un medic care acum aude pentru prima dată de societatea dumneavoastră? Primul exemplu și cel mai recent e congresul din acest an, care își desfășoară lucrările în aceste zile. Primii 150 de membri SSR au avut posibilitatea să se înscrie gratuit la lucrările congresului. Deci dacă ești un membru cu cotizația la zi, cotizația e modică, e undeva la 240 de lei pe an, ai posibilitatea să participi gratis la un eveniment pe care altfel ar fi trebuit să-l plătești. La fel, nu la marea majoritate, la toate cursurile care le organizăm sau la toate manifestările, există o categorie aparte de membru SSR, care va avea întotdeauna un preț de participare mai bun, cel puțin cu 20% față de prețul normal de participare. Deci acesta este un avantaj, aș spune, direct și imediat. Trebuie să luăm în considerare faptul că Societatea de Stomatologie Estetică din România este și editorul unor reviste de specialitate. Și aici
SSR face parte din comunitatea Dental Tribune International. Dental Tribune International este o societate din Germania care are un portofoliu foarte larg de publicații și aici fie că vorbim de reviste gen Cosmetic Dentistry, Implant, Roots, CAD-CAM, Combin, Dental Tribune, există ziarul respectiv și există ziarul Today. În momentul de față, de-a lungul a mai multor ani, SSR a editat revista Cosmetic Dentistry și a distribuit-o cu titlu gratuit membrilor SSR. A existat la un moment dat o perioadă în care practic a fost distribuită tuturor membrilor din țară gratuit în momentul în care SSR s-a implicat în un proiect pe fonduri europene și atunci era o condiție obligatorie să facem acest lucru și tirajul era de 10.000 de exemplare trimestrial. La nivel de medici, văd că este o deschidere extraordinară vis-a-vis de pacienți, direct. Societatea poate să se deschidă într-un fel anume cu informații, cu campanii de prevenire în zona aceasta de prevenție, pentru că știm cu toții că a ajunge în stadiul de dat, parțial sau total, este oarecum incompatibil într-o primă etapă cu estetica dentară. Există ceva campanii în care a fost implicată societatea în direcția aceasta? Puteți să ne spuneți ceva? Am avut două campanii majore în care am fost implicați. Una a fost împreună cu o firmă de profil din domeniu, producătoare de produse de igienă orală, în care membrii noștri au fost implicați în strângerea la nivel național, și aici mă refer în mediul urban și în mediul rural, de efectuarea de controale stomatologice cu titlu gratuit către mii de pacienți, aș putea spune, un eșantion destul de larg, și în care au fost prelevate o serie de informații importante despre starea de igienă orală, de sănătate orală a acestora. Sigur, pacienții au beneficiat de aceste consulturi stomatologice cu caracter gratuit, de sfaturi despre prevenție, despre profilaxie, despre vizitele periodice care ar trebui efectuate la cabinetele de medicină dentară, în ideea tratării cât mai din timp a afecțiunilor dentoparodontale. O altă campanie în care SSR s-a implicat împreună cu ajutorul, am spus, celor 5 filiale pe care le avem și cu a membrilor care fac parte din SSR, împreună cu Fundația Regina Maria, am oferit, pe parcursul câteva luni, tratamente, 6 luni a durat campania, tratamente medicale cu titlu gratuit pentru copii proveniți din familii destrămate sau care trăiesc în familie de copii. S-au implicat aici, pe lângă medicii care au oferit practic manopera gratuită, firmele producătoare sau firmele distribuitoare de medicamente de profil care au oferit materialele cu titlu gratuit, iar rolul fundației a fost în a aduce către noi, către medici în fiecare oraș sau sat unde s-au implicat pacienții respectivi. Constatarea mea personală la acest congres este că există o participare destul de numeroasă chiar și din partea studenților. Evident, există o deschidere a acestor studenți către estetică. O înțeleg ei într-adevăr în complexitatea ei sau este foarte bine că încep acum să facă primii pași, să vadă care sunt valențele esteticii dentare, pornind de la terapia ortodontică, de la terapia protetică cu preparație verticală, la tehnicile chirurgicale de parodontologie, toate în scopul de a obține o estetică impecabilă a pacientului. Este adevărat, sunt studenți prezenți la congresul nostru, avem chiar un pachet special conceput pentru studenți. Ne dorim să-i avem lângă noi pentru că ei sunt următorii medici și modul nostru de comunicare întotdeauna a fost un mod de comunicare foarte direct,
Echipa SSR este o echipă tânără. Foarte mult am mers pe online, foarte mult am pus accentul pe dezvoltarea unui mediu virtual prietenos pentru tinerii medici sau pentru studenți și de aceea media de participare la evenimentele noastre aș spune că este predominant până în 40 de ani, undeva la 80%. Mediul online are un rol foarte important și modul nostru de a promova evenimentele. Aș recomanda studenților să meargă pe calea stomatologiei estetice, pentru că acest lucru mi-a fost recomandat în urmă cu 13 ani de către unul din părinții fondatori ai Academiei Americane de Cosmetică Dentară. Mă refer aici la Dr. George Friedman, care vine și el la lucrările congresului nostru în acest an. El a venit cu ideea înființării Societății de Stomatologie Estetică din România, la un moment în care nu am și cel mai mic habar despre ceea ce înseamnă stomatologie estetică. Apoi am învățat de-a lungul anilor că stomatologia estetică este implicată în toate subramurile medicinii dentare, indiferent că vorbim de țesuturi de moi, implantologie, chirurgie, vorbim de o estetică extraordinară, fie că vorbim de protetica dentară, să aici ne referim la fațete sau coroane, acestea foarte, foarte estetice, fie că vorbim de ortodonție, vorbim de tehnici de ortodonție invizibile, vorbim de posibilități nemai întâlnite până în ultimii ani estetica dentară. E de neconceput ca orice tratament care îi se adresează pacientului să nu fie estetic în acest moment. Deci avem un avantaj major al Societății de Stomatologie Estetică, că putem aborda practic orice tematică din panoplia medicinii dentare și nu suntem în afară de subiect. Aș recomanda studenților să fie alături de noi, de Societatea de Stomatologie Estetică din România, pentru că le poate deschide un drum către lucruri care sunt poate de neimaginat, așa cum au fost pentru mine de neimaginat în urmă cu 13 ani. Nu m-aș fi gândit acum 13 ani la dezvoltarea pe care o va avea Societatea de Stomatologie Estetică din România, la faptul că va ajunge prima societate de profil din țară. Nu m-am gândit acum 13 ani că membrii Societății de Stomatologie Estetică din România vor edita o carte tipărită de prestigioasă editură Quintessence, fiind practic prima carte românească de profil tipărită în engleză și distribuită la nivel internațional de către Quintessence. Iar am aflat acum câteva zile că acest volum, Comprehensive Aesthetic Dentistry, este tradus în chineză și va fi tipărit până la mijlocul acestui an în China. Deci e un lucru cu care ne putem mândri și, repet, nu știu unde te poate duce viitorul. E un drum care merită urmat. Merită explorat. A fost o deosebită plăcere să vă am astăzi în acest interviu. Îmi doresc cu multă plăcere să vă reîntâlnesc la un eveniment ulterior și îi așteptăm pe tinerii doctori să se alăture Societății de Stomatologie Estetică din România, pentru că există un nivel extraordinar și aici. Ușa mai largă.